să începem ședința de comisie. Domnule primar, domnilor consilieri, stimați invitați. În conformitate cu prevederile articolului 39, alineatul 1 din legea administrației publice locale numărul 215/2001, republicată cu modificările și completările ulterioare, prin dispoziția primarului municipiului Moinești numărul 56/2018, s-a convocat întrunirea Consiliului Local al municipiului Moinești în ședință ordinară în data de 26.01, orele 11, în sala de ședință din strada Vasile Alexandru numărul 14, cu următoarea ordine de zi. Proiect de hotărâre privind aprobarea organizării rețelei școlare unităților de învățământ din municipiul Moinești, județul Bacău, pentru anul școlar 2018-2019. Comisia de urbanism, discuții pe tema proiectului. Dacă nu sunt discuții, supunem la vot proiectul. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Mulțumesc. Comisia economică, dacă sunt întrebări sau discuții? Dacă nu, supunem la vot. Cine este pentru? Împotrivă, se abține cineva? Mulțumesc. Comisia juridică, discuții, întrebări pe marginea proiectului. Dacă nu se supunem la vot proiectul, cine este pentru? Împotrivă, se abține cineva? Votat. Proiect de hotărâre privind aprobarea cotizației anuale la Asociația de Dezvoltare Intercomunitară Bacău, ADIV. Comisia de urbanism, discuții pe tema proiectului. Dacă nu sunt discuții, supunem proiectul la vot. Cine este pentru? Împotrivă, se abține cineva? Mulțumesc. Comisia economică, dacă sunt întrebări sau discuții. Dacă nu supunem la vot, cine este pentru? Împotrivă, se abține cineva? Comisia juridică, discuții, întrebări pe marginea proiectului. Dacă nu sunt supunem la vot proiectul, cine este pentru? Împotrivă, se abține cineva? Votat. 6. Proiect de hotărâre pentru modificarea hotărârii Consiliului Local numărul 129 din 19.11.2010 privind aprobarea master planului regional pentru infrastructură de apă uzată în județul Bacău. Comisia de urbanism, discuții, propuneri pe tema proiectului. Dacă nu sunt discuții, supunem proiectul la vot. Cine este pentru? Împotrivă, se abține ceva? Mulțumesc. Comisia economică, dacă sunt întrebări sau discuții. Dacă nu supunem la vot, cine este pentru? Împotrivă, se abține cineva? Comisia juridică, discuții, întrebări pe marginea proiectului. Dacă nu sunt supunem la vot proiectul, cine este pentru? Împotrivă, se abține cineva? Votat. 7. Proiect de hotărâre privind aprobarea cotizației anuale la patrimoniul Asociației de Dezvoltare Intercomunitară pentru Salubrizare Bacău. O să fac eu o mențiune aici. Întrucât nu s-a depus o fundamentare a majorării sumei de la 20.000 la 40.000, deci dublarea sumei, rog pe inițiatorul proiectului, domnul viceprimar, să retragă câte ordinea de zi, până va veni cu completarea acestor documente. Supunem la vot. Propun retragerea. Propunem retragerea. Pentru că am inițiat noi executivul proiectul în forma trimisă de Asociația de Dezvoltare Intercomunitară de Salubritate. Într-adevăr, nu are la bază o fundamentare. Domnul consilier are dreptate. Cred că vom solicita imediat după ședință un punct de vedere al asociației să ne fundamenteze de ce se dublează această cotizație. Tot. Și aici mai e o chestie. Am citit la punctul ăsta, spune că se desfințează stația de sortare la Moinești. Și la punctul următor zice că rămâne. Nu, nu se desfințează. O preia nou operator. Păi da, deci numai noi, noi o predăm către nou operator. Nu, de, așa trece, aici, de, rămâne în proprietatea Consiliului Local. Se desfințează ca activitatea noastră. Dar rămâne în proprietatea Consiliului Local, se dă în administrare noului operator care a câștigat licitația pe stațiile de sortare și transfer. Respectiv la Moinești, stația de sortare Moinești, stația de transfer Ferești-Azov și celălalt din județ. Le preia Ecosudul, cel care a câștigat licitația pe această activitate de sortare și transfer a deșeurilor. Deci sunt doi operatori pe ADIS Bacău. Unul este Romprestul pe colectare și transport deșeuri până la stația de sortare și stația de transfer. Și al doilea operator, Ecosudul, care operează în stațiile de sortare și cele de transfer
construite la nivel de județ. Și dacă vedeți, dacă mai avem o situație, am avut precedent. Eu sper să nu avem. Am inițiat acel model de declarație pe care o parte dintre dumneavoastră cred că l-ați și completat, dacă nu vă îndrum la Serviciul Impozite și la Direcția de Utilități Publice din cadrul primăriei. Să știți că au venit destui cetățeni, mai sunt de venit. Dacă aveți posibilitatea, vă rog să-i îndrumați să vină să completeze acele declarații și să le completeze corect, pentru că le vom confrunta cu baza de date de la evidența populației și completa cu date din oficiu, să spun așa, culese de la toate forurile, Direcția de Statistică, Direcția de Evidență, pentru a avea un număr corect al populației, care este stabilă și locuiește în municipiul Măinești, iar pentru cei care sunt plecați, știți cu toții că în spatele acelei declarații trebuie să existe un document prin care face dovada că nu stă permanent în municipiul Măinești. Un contract de muncă, contract de închiriere a unei locuințe, de proprietate sau orice alt document, adeverință de student, adeverință de salariat din altă localitate din țară. Sau din afară. Da. Mulțumesc! Comisia de Urbanism, pun la vot propunerea. În următorul, la punctul 8. Proiect de hotărâre privind aprobarea actului adițional numărul 2 la documentul de poziție privind modul de implementare al proiectului Sistem Integrat de Management al Deșeurilor Spălit de Județul Bacău. Comisia de Urbanism, discuții pe tema proiectului. Dacă nu sunt discuții, supunem proiectul la vot. Cine este pentru? Împotrivă, se abține cineva? Mulțumesc. Comisia Economică, dacă sunt întrebări sau discuții, dacă nu supunem la vot, cine este pentru? Împotrivă, se abține cineva? Mulțumesc. Comisia Juridică, discuții, întrebări pe marginea proiectului, dacă nu sunt supunem la vot proiectul, cine este pentru? Împotrivă, se abține cineva? Proiect de hotărâre privind aprobarea atribuirii și încheierii contractului de delegare prin concesionarea gestiunii serviciului de operare a instalațiilor de deșeuri în județul Bacău. Comisia de Urbanism, discuții pe tema proiectului. Dacă nu sunt discuții, supunem proiectul la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Comisia Economică, dacă sunt întrebări sau discuții, dacă nu supunem la vot, cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Comisia Juridică, discuții pe marginea proiectului. Dacă nu sunt, supunem la vot proiectul. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Proiect de hotărâre privind aprobarea regulamentului de organizare și funcționare al Direcției de Asistență Socială Moinești. Comisia de Urbanism, discuții, propuneri pe tema proiectului. Dacă nu sunt discuții, supunem proiectul la vot. Cine este pentru? Împotrivă, se abține cineva? Mulțumesc. Comisia Economică, dacă sunt întrebări sau discuții, dacă nu, supunem la vot. Da? Vreau să spune ceva? Supunem la vot. Cine este pentru? Împotrivă, se abține cineva? Comisia Juridică, întrebări, discuții pe marginea proiectului. Dacă nu sunt, supunem la vot proiectul. Cine este pentru? Împotrivă, se abține cineva? Proiect de hotărâre privind constituirea și componența Colegiului Director al Direcției de Asistență Socială Moinești. Comisia de Urbanism, discuții pe tema proiectului. Nu sunt discuții, supunem proiectul la vot. Cine este pentru? Împotrivă, se abține ceva? Mulțumesc. Comisia Economică, dacă se întrebări sau discuții, dacă nu, supunem la vot. Cine este pentru? Comisia Juridică, întrebări, discuție pe marginea proiectului. Dacă nu sunt, supunem la vot proiectul în forma propusă. Cine este pentru? Împotrivă, se abține cineva? 12. Proiect de hotărâre privind aprobarea planului de acțiuni și lucrări în interes local pe anul 2018 prestate de beneficiari de ajutor social. Comisia de Urbanism, discuții pe tema proiectului. Dacă nu sunt discuții, supunem proiectul la vot. Cine este pentru? Împotrivă, se abține cineva? Mulțumesc. Comisia Economică, dacă sunt întrebări sau discuții, dacă nu, supunem la vot. Cine este pentru? Împotrivă, se abține. Comisia Juridică,
discuții, întrebări pe marginea proiectului? Dacă nu sunt, supunem la vot proiectul. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Votată. 13. Proiect de hotărâre pentru modificarea și completarea anexei numărul 3 la hotărârea Consiliului Local numărul 173 din 24.11.2017 privind stabilirea impozitelor și taxelor locale la nivelul municipiului Moinești, județul Bacău, pentru anul 2018. Comisia de Urbanism, discuții, propuneri pe tema proiectului. Dacă nu sunt, supunem proiectul la vot. Cine este pentru? Împotrivă, se abține cineva, vă mulțumesc. Comisia Economică, dacă sunt întrebări, dacă nu, să punem la vot, cine este pentru? Comisia Juridică, întrebări pe marginea proiectului, dacă nu sunt, să punem la vot proiectul, cine este pentru? Împotrivă, se abține cineva, votat. 14. Proiect de hotărâre pentru modificarea și completarea hotărârii Consiliului Local numărul 29 din 25 februarie 2011. Comisia de Urbanism, discuții, propuneri pe tema proiectului. Dacă nu sunt discuții, supunem proiectul la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Mulțumesc. Comisia Economică, dacă sunt întrebări, dacă nu supunem la vot, cine este pentru? Comisia Juridică, discuții pe marginea proiectului. Dacă nu sunt, supunem la vot proiectul. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Votat. 15. Proiect de hotărâre privind completarea inventarului bunurilor aparținând domeniului public al municipiului Moinești, județul Bacău. Aici, dacă îmi dați voie, o să retrag și acest punct de pe ordinea de zi, întrucât se lucrează încă la documentație de cadastrale. E vorba de toate terenurile și partea de infrastructură rutieră și carosabil din municipiul Moinești la proiectul pentru mobilitate urbană. Se lucrează încă la acest proiect, neavând toate documentațiile cadastrale, propun să retrag acest proiect de pe ordinea de zi. Ordinea de zi suplimentară. Proiect de hotărâre pentru aprobarea planului de acțiune Planul Local de Acțiune privind incluziunea cetățenilor români de etnie romă din municipiul Moinești pentru anul 2018. Comisia de Urbanism, discuții pe tema proiectului. Dacă nu sunt discuții, supunem proiectul la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Mulțumesc. Comisia Economică, dacă sunt întrebări, dacă nu, supunem la vot. Cine este pentru? Comisia Juridică, întrebări, discuții pe marginea proiectului. Dacă nu sunt, supunem la vot proiectul. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Domnilor și doamnelor, ședința pe comisia la sfârșit. Urmează să vă întreb. Legea Administrației Publice Locale, comunicările și completările ulterioare, prin dispoziția numărul 56/2018 a primarului municipiului Moinești. Vă informez că ședința este legal constituită, fiind prezent un număr de 18 consilieri din cei 19 validați în funcție. Pentru aprobarea proceselor verbale întocmite la ședințele derulate de Consiliul Local în luna ianuarie și decembrie, consul plenu, dacă există obiecțiuni față de conținutul procesului verbale care a fost publicat pe site. Nefiind obiecțiuni sau completări, supun la vot procesul verbal al ședinței extraordinare din data de 8 decembrie. Cine este pentru? Mulțumesc.
Voturi împotriva? Abțineri? Nu sunt. Cu unanimitate de voturi a fost aprobat conținutul procesului verbal al ședinței din 8 decembrie. Supun la vot procesul verbal al ședinței ordinare din 21 decembrie 2017. Cine este pentru? Mulțumesc. Voturi împotriva? Abțineri? Nu sunt. Cu unanimitate de voturi a fost aprobat și conținutul procesului verbal al ședinței ordinare din 21 decembrie. Supun la vot procesul verbal al ședinței extraordinare din 5 ianuarie 2018. Cine este pentru? Mulțumesc. Voturi împotriva? Abțineri? Nu sunt. Cu unanimitate de voturi a fost aprobat și conținutul procesului verbal al ședinței extraordinare din 5 ianuarie 2018. Dau cuvântul domnului președinte de ședință pentru a parcurge ordinea de zi propusă și ordinea de zi primitară. Bună ziua! Ați aflat așadar din notificări și din lucrările pe comisie despre punctele incluse pe ordinea de zi. Dacă mai sunt puncte pe care ați dori să le includem, dacă nu, supun la vot ordinea de zi. Cine este pentru? Împotriva? Abține? Am votat așadar punctele înscrise pe ordinea de zi. Să trecem la punctul 4. Proiect de hotărâre privind aprobarea organizării rețelei școlare a unităților de învățământ din municipiul Moinești, județul Bacău, pentru anul școlar 2018-2019. Raportul Comisiei Juridice. Aveți favorabil cu 4 voturi, dar domnul Balan a spus acum. Dacă își dă acordul. Deci își dă acordul. Toate, deci aviz favorabil pe 5 voturi. Da. Raportul Comisiei Economice. Membrii Comisiei avizează favorabil proiectul de hotărâre cu 7 voturi pentru. Raportul Comisiei de Urbanism. Aviz favorabil cu 6 voturi pentru. Supunem la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Împotriva? Abțineri? Așadar, proiectul de hotărâre a fost adoptat. 5. Proiect de hotărâre privind aprobarea cotizației anuale la Asociația de Dezvoltare Intercomunitară Bacău, ADI. Raportul Comisiei Juridice. Aviz favorabil cu 5 voturi. Raportul Comisiei Economice. Membrii Comisiei avizează favorabil proiectul de hotărâre cu 7 voturi pentru. Raportul Comisiei de Urbanism. Aviz favorabil cu 6 voturi pentru. Supunem la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Împotrivă? Abține? Proiectul de hotărâre a fost aprobat. Punctul 6. Proiect de hotărâre pentru modificarea hotărârii Consiliului Local numărul 129 din 19.11.2010 privind aprobarea masterplanului regional pentru infrastructura de apă uzată în județul Bacău. Raportul Comisiei Juridice. Aveți favorabil cu 5 voturi pentru. Raportul Comisiei Economice. Membrii Comisiei avizează favorabil proiectul de hotărâre cu 7 voturi pentru. Raportul Comisiei de Urbanism. Aviz favorabil cu 6 voturi pentru. Supunem la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Împotriva? Cine? Mulțumesc. Proiectul de hotărâre a fost adoptat. Trecem la punctul 8. Proiect de hotărâre privind aprobarea actului adițional numărul 2 la documentul de poziție privind modul de implementare a proiectului Sistem Integrat de Management al Deșeurilor Solide în județul Bacău. Cer raportul Comisiei Juridice. Aveți favorabil cu 5 voturi pentru? Raportul Comisiei Economice. Membrii Comisiei avizează favorabil proiectul de hotărâre cu 7 voturi pentru. Raportul Comisiei de Urbanism. Aviz favorabil cu 6 voturi pentru. Supunem la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Cine este împotrivă? Abțineri? Așadar, proiectul de hotărâre a fost adoptat. Punctul 9. Proiectul de hotărâre privind aprobarea atribuirii și închirierii contractului de delegare prin concesionarea gestiunii serviciului de operare a instalațiilor de deșeuri din județul Bacău. Vă rog raportul Comisiei Juridice. Aviz favorabil cu 5 voturi pentru. Raportul Comisiei Economice. Membrii Comisiei avizează favorabil proiectul de hotărâre cu 7 voturi pentru. Raportul Comisiei de Urbanism. Aviz favorabil cu 6 voturi pentru. Supunem la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Voturi împotrivă. Abține. Vă mulțumesc. Proiectul de hotărâre
A fost așadar adoptat. Trecem la punctul 10. Proiect de hotărâre privind aprobarea regulamentului de organizare și funcționare a Direcției de Asistență Socială Moinești. Raportul Comisiei Juridice, vă rog. Aviz favorabil cu 5 voturi pentru. Raportul Comisiei Economice. Membrii Comisiei avizează favorabil proiect de hotărâre cu 6 voturi pentru. Raportul Comisiei de Urbanism. Aviz favorabil cu 6 voturi pentru. Supunem la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Voturi împotrivă, abține. Proiectul de hotărâre a fost adoptat. Punctul 11. Proiect de hotărâre privind constituirea și componența Colegiului Director al Direcției de Asistență Socială Moinești. Raportul Comisiei Juridice. Aviz favorabil cu 5 voturi pentru. Raportul Comisiei Economice. Membrii Comisiei avizează favorabil proiectul de hotărâre cu 7 voturi pentru. Raportul Comisiei de Urbanism. Aviz favorabil cu 6 voturi pentru. Supunem la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Voturi împotrivă. Abține. Mulțumesc. Așadar, proiectul a fost adoptat. Punctul 12. Proiect de hotărâre privind aprobarea planului de acțiuni și lucrări de interes local pe anul 2018 prestate de beneficiarii de ajutor social. Raportul Comisiei Juridice. Aviz favorabil cu 5 voturi pentru. Raportul Comisiei Economice. Membrii Comisiei avizează favorabil proiectul de hotărâre cu 7 voturi pentru. Raportul Comisiei de Urbanism. Aviz favorabil cu 6 voturi pentru. Supunem la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Voturi împotriva. Abține. Vă mulțumesc. Așadar și acest proiect de hotărâre a fost adoptat. Punctul 13. Proiect de hotărâre privind modificarea și completarea anexei numărul 3 la hotărârea Consiliului Local numărul 173 din 24.11.2017 privind stabilirea impozitelor și taxelor locale la nivelul municipiului Moinești, județul Bacău pentru anul 2018. Raportul Comisiei Juridice. Aviz favorabil cu 5 voturi pentru. Raportul Comisiei Economice. Membrii Comisiei avizează favorabil proiectul de hotărâre cu 7 voturi pentru. Raportul Comisiei de Urbanism. Aviz favorabil cu 6 voturi pentru. Supunem la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Voturi împotrivă. Abține. Proiectul de hotărâre a fost adoptat. Punctul 14. Proiect de hotărâre privind modificarea și completarea hotărârii Consiliului Local numărul 29 din 25.02.2011. Raportul Comisiei Juridice, vă rog. Aveți favorabil cu 5 voturi pentru. Raportul Comisiei Economice. Membrii Comisiei avizează favorabil proiect de hotărâre cu 7 voturi pentru. Raportul Comisiei de Urbanism. Aveți favorabil cu 6 voturi pentru. Supunem la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Voturi împotrivă, abține. Proiectul de hotărâre a fost aprobat. Permisiunea dumneavoastră să trec la punctul de suplimentare. Proiect de hotărâre pentru aprobarea planului local de acțiune privind incluziunea cetățenilor români de etnie romă din municipiul Moinești pentru anul 2018. Raportul Comisiei Juridice. Aveți favorabil cu 5 voturi pentru. Al Comisiei Economice. Membrii Comisiei avizează favorabil proiectul de hotărâre cu 7 voturi pentru. Comisia de Urbanism. Aviz favorabil cu 6 voturi pentru. Supunem la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Voturi împotrivă. Cine dacă sunt? Mulțumesc. Proiectul de hotărâre a fost aprobat. Ajungem la ultimul punct diverse. Raport anual privind finanțările nerambursabile acordate în anul 2017 în baza legii numărul 350 din 2005 privind regimul finanțării nerambursabile din fonduri publice alocate pentru activități non-profit de interes general. Discuții? Am să fac o scurtă informare aici. Știți că am alocat în bugetul local pentru anul 2017 suma de 90.000 de lei. S-au depus proiecte în valoare de 60.000 de lei, s-au încheiat 4 contracte de finanțare nerambursabilă, s-au finalizat doar 3, al patrulea a fost reziliat pentru că nu a îndeplinit ceea ce a prezentat în nota de fundamentare care a stat la baza accesării acestei finanțări nerambursabile. Așadar, la bugetul pe anul 2018, sperăm să putem aloca și în acest an
o sumă, poate nu la același nivel, întrucât bugetul anului 2018 este mai mic ca bugetul anului 2017, dar asta o vom discuta în ședința când vom aproba bugetul. Mulțumesc. Alte intervenții? Trecem la următorul punct de la diverse. Raport de activitate al Direcției de Asistență Socială Moinești pe anul 2017. Cine prezintă raportul? Nu, prezintă. A fost publicat pe site. Dacă sunt discuții, discuții și intervenții. Domnul director de la Asistență Socială aici, domnul Cioran. Dacă aveți, să-i puneți întrebări. Dacă nu sunt intervenții, trecem la următorul punct. Raport privind activitatea desfășurată de asistenții personale ai persoanelor cu handicap din municipiul Moinești, în semestrul 2 din 2017. Discuții, intervenții. Tot către Direcția de Asistență Socială, dumnealor gestionează această situație. E vorba de însoțitoare persoanelor cu handicap și indemnizațiile pentru persoanele cu handicap. Dacă nu, mergem mai departe. Propunere privind evaluarea performanțelor profesionale ale secretarului municipiului Moinești pentru anul 2017. Dacă sunt întrebări și aici. Întrebări. Deci mai departe, dacă nu, informarea administratorului special având privind radierea socială prin SRL Moinești. APA Prim este o societate care a aparținut Consiliului Local Moinești și a intrat în faliment în anul 2009, parcă da? 2008. Iată că azi a venit, este informarea, avem și raportul lichidatorului. Se încheie întreaga activitate la această fostă societate. Dacă sunt întrebări. Dacă nu mai sunt alte intervenții. Dacă mai sunt alte intervenții la diverse. Dacă nu, considerăm ordinea de zi completă și în ședință. Vă mulțumesc!